Salutare tuturor, aici Răzvan. Astăzi vreau să vă prezint ultimul model de stilou de la TWSBI, lansat anul trecut. Este vorba despre modelul TWSBI Swipe, așa cum puteți vedea aici. Aceasta este cutia stiloului, un design și o concepție diferită față de cutiile standard de la TWSBI. Avem această protecție de carton colorată. Pe laterală avem culoarea și mărimea peniței. În cazul acesta este, vă spun eu, este Smoke, care este versiunea semi-transparentă a lui Swipe. Mărimea medie a peniței și da, este fabricat în China. Iar apoi avem o reprezentare a designului stiloului. Pe partea aceasta avem descriere și avem și conținut. Conținutul cutiei, un stilou, un convertor cu arc, ceea ce este interesant și o să vedeți imediat, un cartuș de cerneală și website-ul TWSBI. Se desface ușor, se trage de protecție. Cutia vine cu niște sigilii transparente de o parte și de alta, în funcție de stilou. Apoi aici avem conținutul. Stiloul vine într-o folie transparentă de plastic, da? Un mic pliculeț în care avem cartușul de cerneală și acest arc de rezervă și o scurtă instrucțiune: optional use with cartridge, no need during normal use. Deci ne spune că se poate folosi și cu cartuș, dar nu este neapărat nevoie pentru că el vine deja cu un convertor inclus. Bun, haideți să vedem stiloul în sine. O să-l scot din protecția aceasta. Acesta este TWSBI Swipe. Un design clar diferit față de ce a oferit până acum TWSBI. Atrage atenția mai ales această clemă de prindere lipită practic de capac, integrată foarte interesant în capacul stiloului. Avem construcție de plastic, bineînțeles. În partea de sus avem emblema TWSBI din plastic roșu. Această clemă lungă este din metal, nu este din plastic, atenție. Și destul de puțin flexibilă, da? Doar cât să poată fi agățat ceva, deci nu vă așteptați la o flexibilitate mare. Capacul este cilindric, simplu, nu avem nicio inscripționare pe el. Apoi avem această fereastră, să zicem, de cerneală în care putem să vedem nivelul cernelii. Și apoi avem corpul fiind multifacetat, deci avem mai multe fațete, nu este cilindric, la fel ca și capacul. Iar aici avem TWSBI, gravat în materialul de plastic. Destul de greu se rotește, acum se rotește un pic pentru că am eu suprafața asta înclinată, dar își face treaba partea aceasta și cu clema de prindere. Haideți să vă arăt un alt model. Practic TWSBI a conceput TWSBI Swipe ca pe un model pe entry level, de începător pentru scrisul cu stilou. Este un stilou pragmatic, utilitar, care poate folosi pentru notițe, pentru orice fel de lucruri. Acesta este TWSBI Go, un alt model lansat înaintea lui TWSBI Swipe. Din punctul meu de vedere nu a fost un model reușit, mai ales din punct de vedere al penițelor, dar și al acestui mecanism cu arc, care funcționează și relativ bine, dar sunt probleme, deci în general eu nu am fost entuziasmat de acest model de TWSBI Go, nici ca design, nici ca și concepere. În schimb, TWSBI Swipe este un alt nivel calitativ. Capacul se scoate prin smulgere, fără probleme, și se așează sigur pe secțiunea de prindere. Avem în interior protecție împotriva uscării cernelii. Este un alt capac din plastic care funcționează foarte bine. Să știți, protecția este excelentă la evaporarea cernelii, deci își face fără probleme treaba. Avem această secțiune de prindere lungă, deci avem 3 cm de aici până aici, suficientă deci pentru a
permite multiple poziții de folosire a stiloului cu degetele. Este o secțiune de prindere transparentă, așa cum puteți vedea. Deci se vede clar alimentatorul peniței și penița în sine. Un element de calitate la TWSBI Swipe sunt penițele, care sunt de fapt aceleași penițe care se folosesc pe modelul Eco, pe TWSBI Eco. Deci avem aceeași calitate, mărimile disponibile în Penmania Shop sunt fină și medie, ca de obicei. Da, iată și alimentatorul. Deci asta este un element foarte bun de calitate și deșurubăm corpul pentru a scoate la iveală convertorul de cerneală cu acest mecanism cu arc. Practic cum funcționează? În primul rând să vă arăt, pentru că am mai primit întrebări, acest convertor este conceput special pentru swipe, la fel ca și cartușele. Deși gura aceasta, zona aceasta, diametrul lui este similar cu standardul internațional, corpul este mult mai mare în diametru și nu încape într-un stilou obișnuit. Da? Pentru că tocmai partea aceasta trebuie să fie mai mare. Secțiunea de prindere, diametrul ei trebuie să fie mai mare pentru a acomoda acest convertor. Deci este un convertor special făcut cumva ca dimensiuni pentru swipe. Și pur și simplu se scufundă penița în cerneală. O să vă arăt într-un mic clip separat. Și apoi se împinge. Vedeți? Pur și simplu se împinge și se lasă. Se împinge și se lasă. Și în momentul acela, cu ajutorul presiunii create de către arc în interiorul convertorului, cerneala este trasă în interior. Nu veți reuși niciodată să umpleți tot convertorul în full, la maximum, da? Ca și idee. Undeva cam până aici am reușit eu, ceea ce este ok. Este o cantitate oricum mult mai mare de cerneală decât un convertor standard care ține în jur de 1,2. Aici cred că bate spre 1,3, 1,4 poate. Deci în asta constă noutatea. Este cumva similar cu mecanismul de la TWSBI Go, care se bazează tot pe un arc, da? Numai că aici arcul este atașat direct de secțiunea de prindere, nu se poate scoate, mă rog, trebuie o anumite unelte ca să-l desfaci. E destul de complicat și necesită mai multă forță acest mecanism decât acesta. Acesta e mult mai ușor de apăsat, tragi, lăsat să se ducă în sus și trage cerneala fără probleme. Deci avem o evoluție pe această parte. Bun, haideți să continuăm. Bun, capacul se poate monta pe corp fără probleme și suficient de mult, așa cum puteți vedea, ceea ce este un lucru foarte bun. Se așează în mână foarte bine, poate fi folosit pentru notițe, pentru sesiuni lungi de scris. Avem o greutate totală, cu capac, de 19 grame, iar capacul are 8 grame. Deci, practic, fără capac avem 11 grame. Ce înseamnă asta? Înseamnă că este un stilou foarte ușor. Deci, dacă vreți un stilou conceput din plastic bun, de calitate, bine făcut, solid, cu o peniță excelentă, care să fie cât mai ușor, TWSBI Swipe este o variantă foarte bună. Haideți să vă arăt și celelalte culori disponibile în Penmania Shop. Deci acesta este Smoke, semi-transparent. Acesta este Prussian Blue. Vedeți, nu mai este semi-transparent. Da? Însă secțiunea de prindere, la fel ca și la Smoke, este transparentă. Același lucru, același tip de convertor. Da? Nicio diferență. Decât capacul și corpul. Și mai este o versiunea Salmon, care este aceasta. Același gri metalizat pentru clema de prindere, același design și aceeași secțiune transparentă. Deci acestea sunt cele 3 variante de culoare. Între timp, cât am făcut eu importul, au mai lansat o culoare, pară, deci un verde, dar acela va fi probabil disponibil la următorul import. Să vă arăt acum și o comparație de mărime. Deci avem swipe-ul aici, iată un TWSBI Eco și un Pilot Metropolitan.
Ca și lungime totală avem 136 de mm cu tot cu capac, iar fără capac pentru swipe avem 126 de mm. Pentru că nu am menționat asta. Bun. Stiloul este disponibil cu peniță fină și medie în cele 3 variante de culoare în Penmania Shop. Prețul este 145 de lei. Revin cu o demonstrație de alimentare cu cerneală și, bineînțeles, cu mostra de scris. Vă mulțumesc pentru atenție și ținem legătura. La revedere! Cum alimentăm cu cerneală stiloul TWSBI Swipe? Deșurubăm corpul. Introducem penița stiloului, da, în cerneală și apoi apăsăm și lăsăm. Putem să facem, deja o dată am aproape până sus umplut, putem să mai facem o dată. Cam acesta este maximul care se poate umple. Ștergem cu un șervețel și stiloul este gata pentru scris. La fel, când vrem să scoatem cerneala, împingem pur și simplu. Da? Tot cu un deget. La fel putem să și curățăm stiloul de altfel cu apă călduță. Mecanismul acesta cu arc e tocmai potrivit pentru acest lucru. Da? Sper să fie de folos și ținem legătura. La revedere!